faci nițel din piept de pasăre. Ia uitați, acesta este cu castraveți. Bună seara! Facem și nițele din piept, de pasăre, de pui sau de curcan, de care preferat. Și aici am 250 de grame de piept. Și o să avem nevoie și de un ou, puțină făină, albă, sare, ca să condimentăm, piper, ulei și am să pun și puțină apă în ou. Și am să iau pieptul de pasăre, condimentăm puțin cu sare și piper. Condimentăm cu sare și piper și dăm prin făinuță. După ce am dat prin făinuță, o să-l dăm prin ou. Am terminat cu făina. Acesta este pieptul dat prin făină, condimentat cu sare și cu piper. Într-un vas am să pun un ou, și am să dau puțină sare și puțin piper, un praf de sare și puțin piper. Am să amestec cu furculiță. Eu adaug și puțină apă, puțină, nu multă. Este o rețetă foarte simplă, foarte bună. Am să pun tigăița noastră aici și o să deschidem. Am să pun puțin ulei. Lăsăm să se încălzească, îl condimentăm cu sare și piper, apoi îl dăm prin făină, într-un vas o să punem un ou cu puțină sare și piper și puțină apă, eu pun mereu puțină apă și o să dăm pieptul prin compoziția de ou. Am pus uleiul la încins, cred că este gata, ia să încercăm. Puțin. Așteptăm. Bună seara, bună seara! Se face foarte, foarte repede. Ia uitați. Dăm prin nou pieptul nostru și îl scoatem. Și îl punem în tigăiță. În tigăița noastră cu ulei. Este foarte, foarte moale, moale și bun. Aceasta o să avem garnitură de castraveți murați.
Buonasera, buonasera. Un po' di passare. Spesso sta prendendo dietro le pulsa o prendendo dietro le coltane. Condimento dietro le maniere di sale, ci ripeto. Dopo ci hanno condimentato, per dare un trinfoina, trinfoina alba. Ma poi dentro un vaso ci poniamo un no, puzzina sale, ci può puzzina di perto, ci puzzina acqua, puzzina puzzina, stiamo lingua dove, quindi. Ci ha poi chiesto lo saldamp in composizione dell'uovo. Caso ci esce mai gustoso, potete adoperarci puzzina parmesana in panno. Dăm prin nou și apoi punem în tigăiță la prăjit. Să vă arăt ce este de moale. Se vede aici. Ia uitați. Este supoasă. Bună, bună! Ia uitați! Să-l punem pe farfuriuță. Acesta este pieptul de pasăre, șnițel și castraveciori. Șnițel din piept de pasăre cu garnitură de castraveciori murați sau la oțet, cum vă place. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine în seara aceasta. Vă doresc multă, multă sănătate și vă pup pe toți. La revedere! Poftă bună tuturor! Multă sănătate! La revedere!